Bine v-am regăsit! Sunt Horia Oprea și astăzi ne vom aventura în lumea pasionantă și adesea tumultoasă a iubirilor lui Fyodor Dostoevski, unul dintre cei mai mari scriitori din istorie. Paradoxal, dar pe cât de cunoscută este în lume opera lui Dostoevski, pe atât de ignorată este viața lui personală, plină de excese și frământări. Analizând relațiile lui cu femeile, aflăm că dragostea și sexul au ocupat un loc primordial în viața sa. De la iubirea tainică a tânărului devenit peste noapte celebru prin romanul Umiliți și obidiți, trecând prin dragostea mistuitoare din anii maturității târzii și până la dragostea triumfătoare din perioada declinului vieții biologice, Dostoevski a parcurs un drum dramatic marcat de suferință, boală, sărăcie și nefericire. Obișnuit ca în dragoste mai mult să ofere decât să primească și lăsând în fiecare femeie pe care a iubit-o o parte din sufletul său generos, el a trăit cu intensitate sentimentul iubirii. Prima dragoste. Succesul oamenilor sărmani i-a deschis ușile saloanelor din Petersburg, iar în casa cunoscutului om de litere Panaev, i-a fost prezentat soției acestuia. Iată ce îi scria el despre acest moment din viața sa fratelui Mihail. Ieri, pe 15 noiembrie 1845, am fost pentru prima dată la Panaev și cred că deja m-am îndrăgostit de soția lui. Aceasta este frumoasă și deșteaptă, amabilă și neprefăcută până peste poate. Îmi petrec frumos timpul. Dar Panaeva era întotdeauna în centrul atenției și din mulțimea de admiratori se distingea întotdeauna Nekrasov. Acesta aproape că nu-și ascundea sentimentele pentru ea și peste 2 ani i-a devenit amant. După 3 luni de la întâlnirea cu bruneta fatală, Dostoevski îi scria fratelui său despre pasiunea sa. Am fost foarte îndrăgostit de Panaeva. Acum mi-a mai trecut sau doar mi se pare. Sunt la pământ cu sănătatea și cu nervii, mi-e teamă să nu fac chiar vreo criză. Prima iubire, târzie, a fost pentru el dureroasă și umilitoare și a dat seama de la început că nu are nicio șansă și că va trebui ca sentimentele sale să se stingă cu timpul. Dragostea nefericită, prima soție. După ce și-a ispășit pedeapsa la ognă, Dostoevski a fost trimis la Semipalatinsk. Aici s-a îndrăgostit de Maria Dmitrievna, al cărui soț, Alexandru Isaev, era un ratat care își pierduse slujba și dăduse în patima beției. O blondă destul de frumoasă, de înălțime mijlocie, foarte slabă, fire pasională și exaltată, după cum o descrie Wrangel, prietenul lui Dostoevski, era citită, bine educată, curioasă, neobișnuit de vioaie și de impresionabilă. Fața fină, slăbiciunea fizică și lipsa ei de apărare trezeau în Dostoevski dorința de a o ajuta, de a o apăra ca pe un copil. L-a tulburat profund îmbinarea de infantilism și feminătate, care îi incenta întotdeauna senzualitatea, trezindu-i sentimente pe care el nu putea și nu voia să și le înfrâneze. În realitate, Maria Dmitrievna era o femeie excesiv de nervoasă, aproape isterică, dar mai ales la începutul relațiilor dintre ei, Dostoevski vedea în desele schimbări de dispoziție, tonul ridicat sau lacrimi, semnele unor sentimente profunde. Se prea poate ca și Maria să se fie atașat de Dostoevski, dar nu era în niciun caz îndrăgostită de el, cel puțin la început, deși îi punea capul pe umăr și îi răspundea la sărutări. El însă s-a îndrăgostit nebunește și credea că este iubit la fel, pe când ea lua parte doar din plictiseală și deznădejde la acest joc ce îi se părea frumos. El mergea pe al 34-lea an și până atunci nu mai avusese nici iubită, nici prietenă. Ea era prima femeie tânără și interesantă pe care Dostoevski a întâlnit-o după 4 ani de ognă și a copleșit-o cu toate farmecele dorinților neîmplinite,
ale fanteziilor erotice și ale iluziilor romantice. Această blondă zlăbănoagă întruchipa pentru el toată bucuria vieții. Maria Dmitrievna nu era deloc o femeie ușor de suportat. Era irascibilă, o supăra mereu câte cineva, era mai tot timpul bolnavă, îl săcăia pe Dostoevski cu bănuielile și gelozia sa. Asta nu a împiedicat-o ca după moartea soțului să îl înșele pe Dostoevski cu Vergunov, un învățător sărac. În cele din urmă s-au căsătorit, dar în noaptea nunții Dostoevski a făcut o criză de epilepsie. Fața îi se întunecase, a început să geamă sălbatic, s-a aruncat pe jos, zvârcolindu-se. În curând și-a pierdut cunoștința, iar când și-a revenit, era atât de slăbit încât nu mai putea vorbi. Maria s-a speriat atât de tare încât era să leșine și ea. Criza soțului i-a provocat o impresie groaznică. Această situație a avut urmări nefaste asupra relațiilor conjugale. În atmosfera de tensiune nervoasă ce a urmat, se chinuia unul pe altul, fiind într-o luptă continuă. Certurile alternau cu căința și regrete exprimate zgomotos, cu jurăminte de dragoste eternă, care se transformau într-un duel sterp al corpurilor, iar nesatisfacerea le otrăvea sângele și sufletul. Vorbind despre Maria Dmitrievna, trebuie remarcată labilitatea ei psihică, cu alternanțe de la veselie la ipocohondrie. Avea tendințe manifeste spre mania persecuției și melancolie, îi sărea țandăra din temirce și vedea pretutindeni intrigi și uneltiri, trecea la mânie, urla și țipa până cădea pe jos, apoi, liniștindu-se, își cerea supusă iertare și era bunătatea pe pământ. Dar nu era ușor nici să trăiești cu un om complicat, bolnav și în același timp genial, așa cum era Dostoevski. De fapt, ei se asemănau în multe privințe. Amândoi erau cuprinși repede de frenezie, niciunul nu încăpea în cadrul strâmt al tihnei și obișnuinței și amândoi depășeau cu ușurință măsura. Numai că ceea ce la Dostoevski era flacăra geniului, la Maria Dmitrievna erau bâlvătăile focului unei suferințe grele. Relația aceasta agonizantă se încheie în 1864, când Maria Dmitrievna sfârșește răpusă de tuberculoză. Dragostea neîmpărtășită. După ce s-a stabilit la Petersburg, Dostoevski a cunoscut o tânără studentă care l-a cucerit prin frumusețea și tinerețea ei. Se numea Apolinaria Suslova, avea doar 22 de ani și studia la universitate. Apolinaria i-a trimis lui Dostoevski o scrisoare naivă și poetică în care îi declara dragostea. El i-a răspuns și s-au întâlnit. În faza inițială a relațiilor lor, interesul lui Dostoevski a fost dictat exclusiv de atracția fizică. Tinerețea ei i-a trezit dorința care creștea de la o întâlnire la alta până a devenit o pasiune oarbă. Curând, latura erotică a relațiilor dintre ei a fost consolidată și apoi extinsă prin emoții de altă natură, mai profundă. Ca scriitor și gânditor, Dostoevski era cu mult deasupra ei. Ea îl admira și îl urcase pe un piedestal. Dar acest chip de prieten și mentor s-a alterat în urma experienței intime cu el. Dostoevski, ca amant, era fie sentimental, slab, fie se purta cu ea ca și cu un obiect, umilind-o cu excesele sale. Relația lor s-a deteriorat rapid, iar finalul a fost previzibil. Apolinaria nu numai că i-a respins categoric cererea în căsătorie, dar după 3 ani de dragoste, infidelități, certuri și împăcări, ea i-a spus că e timpul să se despartă pentru totdeauna, deoarece nici nu mai poate fi vorba de un viitor comun. Dragostea lor murise de mult și nu existau medicamente care să o resusciteze. Biruința dragostei, a doua soție. Dostoevski nu a renunțat la gândul căsătoriei. Căsătoria a devenit iarăși o idee fixă pentru el
Și aceasta nu numai din cauza singurătății și a nevoii unui om apropiat, dar și din alte motive. În casa lui domnea o dezordine de nedescris. Nu avea cine să-i creeze o atmosferă propice scrisului. Dostoievski s-a mutat la sfârșitul lui 1866 la Petersburg și a hotărât să-și angajeze o stenodactilografă pentru a-l ajuta la finalizarea romanului Jucătorul. I-a fost recomandată Ana Grigorievna Snitkina, o fată liniștită și modestă, încântată de posibilitatea de a-l cunoaște personal pe celebrul scriitor. Avea o față ovală și ochi frumoși, căprui și pătrunzători, fruntea largă, bărbia energică, dinții frumoși și sclipitori și părul de culoare cenușie. Emana un flux de atenție și prietenie pe care el l-a simțit și și-a deschis imediat sufletul. Mai târziu, ea și-a dat seama cât era el de singur și câtă nevoie avea de căldură și compasiune. Ana Grigorievna a fost impresionată de simplitatea și sinceritatea lui, iar cuvintele și modul de a vorbi ale acestei ființe inteligente, ciudate, nefericite și părăsite de toți, au impresionat-o profund. Nu a făcut economie de timp și energie pentru a-i fi de folos. L-a îndrăgit imediat. Dostoievski și-a dat seama că, după mult timp, a întâlnit o ființă care se interesa cu adevărat de el. Ea se gândea cum să facă să-i fie lui bine, era îngrijorată de sănătatea lui și, de cât a scris în fiecare zi, era preocupată de liniștea lui materială și sufletească. Până atunci, Dostoievski nu prea fusese răsfățat. Grija ei îl mișca și îl jena totodată, dar era o senzație plăcută. Și apoi, el și-a dat repede seama câtă nevoie avea de ea. A cerut-o în căsătorie și Ana Grigorievna a acceptat imediat. El o cucerise cu totul și ea nu-i observa nici ridurile, nici ticurile nervoase, nici expresia obosită a ochilor, nici tâmplele cărunte. Își adora soțul. Începutul a fost greu. Dostoievski era gelos, poate și din cauza vârstei, nu uita niciodată diferența de 25 de ani dintre ei. Și cu toate dovezile de dragoste și devotament ale Anei Grigorievna, el a rămas gelos până la sfârșitul vieții. Au reușit însă să uite începutul dificil al căsniciei, devenind o familie unită și fericită. Mulțumesc pentru urmărirea acestei prezentări despre iubirile lui Dostoievski. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați la canal pentru mai multe videoclipuri interesante despre literatură și viața marilor scriitori.